voi deloc și cunat cu aroganță trecea greoi ca un talaz în spume. Toți fără Dumnezeu și fără nume, fără popor și fără speranță, dar toți nepăsători și puși pe glume. Cu suflet orb, lipsit de conștiință, treceau spre târg cântând între frene strani și în amăcirea fără de căință, un singur chip, o singură ființă, avea suspinul tragicei pierzani. Era o sclavă cu un chip de ceară, cu ochii mari și prunte încălțită, din cuibul părintesc ademenită, nu lanțul lui era acum povara, ci visul ei cu mâini de fecioară. Mergând prin colp, ea se vedea acasă, se revedea în dulce amintire, lucrând la zestrea sfântă de mireasă, cu gândul dus în zarea vaporoasă spre tempul neîntâlnit în mire. Au fost ani dulci în casa cea bătrână și clipele zburau ca o părere, dar într-un ceas de seară, la fântână, i-a părut un prinț cu grei de miere, cu pieptul strălucind de juvaiere, și ea fugi cu el ca o băgână. Apoi, curând, ca sclavă de vânzare, pornind convoi pe drumuri neîntoarse, pe când mămica ei, cu ploape arse, o căuta prin târguri și ogoare. Fetița mea, neprihănită floare, vai, ce-am făcut, șoptește lacrimi sclava, cum de-am crezut minciuna care îmi bată, cum n-am simțit în cupa ei o travă. Dar adevărul, adevărul unde-i? Ah, adevărul, Doamne, când se arată? Dar iată, oprit în drum, un tânăr o privește, se uită lung la ochii plânși pe ciorul. Suspinul ei îl prinde ca într-un clește, el face un semn, convoiul se oprește, din ori pe colp se arată negustorul. O liniște ca de mormânt se face. Ce preț? Întreabă tânărul în șoaptă. Pe fața lui e milă și e pace. El dă o pungă omului la pace, dar omul șarpe râde și așteaptă. Cumpărătorul în vreu și afundă și pungile răsar fără zăbavă. Se uită la cum vibra hâlpavă. Copila încearcă taina s-o pătrundă. Atâta aur pentru o viață sclavă, pentru un crin murdar, pentru o pleavă. Deodată, negustorul, om de piață, pe tânăr de un număr îl cuprinde. O inimă pe aur nu se vinde, îi spune încet, da, mila ei te prinde, suspinul ei te doare și te îngheață. E bine, iată, viață pentru viață. Stă tânărul și un cuvânt îmi spune și nimeni nicio șoaptă nu îngână, căci n-a mai fost asemenea minune, iar sclava simte în suflet o genune, se leagă și cade în țărână. Când se trezi, era în libertate, pe ulița cea largă negustorul vorbea din nou cu slavii prin cetate. Și în locul ei, în lanțuri sângerate, era lovit cu biciul salvatorul. Cu prețul vieții lui, dar cine-i oare? Șoptește fata-n plâns, smulgându-și părul.
și un tinerel de undeva răsare. Cum? Tu nu știi cine-i? Nu știu. Adevărul. Vai, adevărul printre sclavi, pe uliți. Convoiul chiar în țări halucinante, iar fata vede acum pontifi, bacante, atleți cu lauri, cavaleri cu suliți și nobili cu scribiri de diamante. Sunt liberă și viața îmi stă în față, desfășurându-și toată strălucirea. Dar ce ciudat, oriunde arunc privirea, văd numai măști pe suflete de gheață. Sunt liberă, dar unde-i fericirea? Și atunci pornim lume, dar cuvântul ori întâlni deodată pe ogoare, căci ea văzut un om cu chip de soare, trecând un plug ce răscolea pământul. Și el spune o taină, o chemare. Veniți la mine, voi, cei fără tihnă, veniți să ducem jugul împreună și veți avea în suflet de odihnă, căci jugul meu e pace, e cunună. Era cumpărătorul de suspine, cel ce-a plătit cu viața, adevărul. Și fata alergă să-i se închine și ca ștergar să-și despletească părul. Și în jug cu el află ea fericirea, căci adevărul sfânt te face liber, ca liber să primești sau nu iubirea.